de salut și bine v-am găsit la episodul special de 30 de abonați. Am filmat altceva înainte, ceva pe Nulz Brawl, dar fix când să pun pe premieră, mi s-a șters filmarea. Frate, mi s-a șters filmarea și eu nu mai aveam ce să postez în 15 minute. Deci gândiți-vă că eu acum în 15 minute trebuie să postez și n-am ce să postez, așa că mi-am luat bicicleta și în 15 minute trebuie să fac episodul special de 31 de abonați, că am făcut 31. Deci vă mulțumesc enorm pentru această sumă și da, mi-am luat bicicleta și am ieșit să mă plimb, desigur. Și afară nu-i tocmai cea mai frumoasă vreme. Nori. Foarte mulți nori. Și dacă mă prinde ploaia, nu mai am când să postez aceste... Bine, am cum, dar na. Nu mai am unde să mă adăpostesc. Că eu sunt la 100 de metri de casă. Frumos e să fii la 100 de metri de casă. Gen, atât frumos sunt în acest colț. În acest colț, în cealaltă parte, în celălalt colț din partea aia, stau eu. Superb! Foarte! Desigur, ne vom plimba. Episodul să fie undeva pe la 7 minute, deci nu o să-l țin mai mult. Să un pic, da? Și mă plimb cu bicicleta. Da. Nu uitați să-mi dați mie un follow pe Instagram. Am uitat, în toate episoadele când m-am reapucat de postat, am uitat să vă zic să-mi dați și mie un follow pe Instagram, la mushroom_47. Desigur că și acolo mai postez poze și lucruri interesante despre viața mea. Na, viața mea. Cui pasă de viața mea? Mie, da, asta e partea a patra. Că partea a întâia, a doua și a treia l-am spus în alte videoclipuri care nu au ieșit niciodată. Da. Și acum ne vom plimba prin sat. Și acum realizez și eu cât de greu trece timpul când filmez. Da. Trece foarte greu. Am trecut pe lângă niște oameni și n-am putut să zic nimic în momentul ăsta, că parcă ultimul ciudat care vorbește în fața unui telefon. Și, sigur, pe drum. Nu. Vă dați și voi de un like și de un subscribe. Strângem 40 de abonați până la următorul episod. Și să strângem măcar 5 like-uri la acest episod. La episodul cu Stumble Guys am văzut că s-a strâns 2 like-uri. Deci, nu v-a plăcut și episodul cu David s-a strâns 5 like-uri, ăla că v-a cam plăcut. Deci da, mai am puțin și ajung acasă. Trebuie să iau tot în față ca să ajung acasă. Desigur, următorul episod va fi cu colecția mea de doze. Că na, am și eu una. Și una mică, urmată din vreo 30 de doze. De-abia aștept să am 100. Primele 100 de doze. Am doze mai mult de energizant. Și am și câteva de suc. Gen 3 de cola, ediție limitată intergalactic. Și nu vă mai spun că, na, stric episodul. Deci mai am puțin și ajung acasă. Credeam că va dura mai mult această plimbare, mai ales că n-am băgat viteză. 4 minute jumate. Sunt la 10 metri de colț. Da, trec mașini pe lângă mine și nu o să mă aud deloc. Dar deci am ajuns în colț. Și fix aici stau. Wow! Fața casei mele. Aici stau. Și da, cam acesta a fost episodul. Nu uitați de un like, un subscribe. Ne vom revedea data viitoare. Rămâne
episod. Pa! De ce mi se închide?